Salutare băieți, în acest video tutorial am să vă arăt cum vă puteți juca Counter-Strike Global Offensive pe platforma Faceit, o platformă care se presupune a fi mai safe față de matchmaking-ul original din CSGO, care e plin de codați și Valve nu prea ia măsuri în situația asta. Bun, haideți să începem. Intrăm pe internet și vom da search la Faceit. Aici dăm pe prima pagină www.faceit.com. Bun, o să trebuiască să ne creăm un cont. Eu bineînțeles că deja am unul, însă o să vă arăt și vouă cum vă creați contul. Dăm aici sus create account. Vom introduce o adresă de mail. Bun, dăm sync up and play. Aici vom scrie numele de pe Faceit, numele ăsta să fie un original. Aici numele tău, adresa de mail, o parolă, data de naștere, preferabil să fie plus 18 ani, regiune, țară și vom da pe create account. Eu nu pot să dau deja pentru că deja am un cont creat pe asta de mail, dar vă arăt ce o să urmeze în următoarea fereastră. După ce dați create account, o să vă deschidă această fereastră unde veți selecta jocurile pe care le jucați pe această platformă. Normal CSGO, iar aici jos în loc să ne apară skip for now, o să apară continue sau next. Bun, vom da pe next și vă va intra pe contul de Faceit. Să mă loghez și eu. Vă arăt ce va urma după aceea. Bun, după ce ați dat next, o să vă intre pe pagina principală, pe home, pe contul vostru de Faceit. De început, cum vă creați contul, veți primi level 2 sau 3 pe CSGO. Acest level îl creșteți câștigând meciuri sau îl scadeți dacă pierdeți meciuri. Bun, ca să putem să ne jucăm CSGO pe Faceit, o să avem nevoie de Faceit Anti-Cheat. Așa că deschidem o nouă pagină și scriem Faceit Anti-Cheat, pe care îl vom descărca. Primul link, o să descărcăm în calculator. Download. După ce s-a descărcat, îl deschidem. Da. Ai accept, next, next. Bun. Aici dacă vreți să vă descarce, să vă instaleze clientul Faceit, e ca un fel de un Steam, deci o interfață de Steam. Dacă nu, îl puteți utiliza foarte simplu doar din browser. Eu nu o să-l descarc pentru că pot da play și din browser, deci nu e o problemă. Deci depicăm această căsuță, create a desktop shortcut, next, install. Bun, s-a instalat. Acum, înainte să dăm play la un match de pe pagină, de pe Faceit, vom avea nevoie să deschidem mereu Faceit Anti-Cheat. Deci dăm dublu click pe Faceit Anti-Cheat. O să-și descarce update-urile în prima fază, se instalează update-urile. După ce s-a instalat Faceit-ul, Anti-Cheat și update-urile necesare, vom avea nevoie să dăm un restart la calculator pentru ca aplicația să citească toate fișierele funcționale și să instaleze update-ul până la capăt. Bun, o să dau și o restart și voi reveni după.
Bun băieți, haideți că am revenit și eu, acum haideți să deschidem din nou Faceit Anti-Cheat-ul după restart. Bun, o să avem nevoie să ne conectăm cu contul de Faceit pe care l-am creat mai devreme. După ce v-ați conectat, o să vă intre automat aplicația și contul. Vedeți aici câteva detalii, numele contului, de când sunteți membru pe Faceit și statusul aplicației. Bun, acum haideți să vă arăt cum vă puteți juca un match sau mai multe pe CSGO Faceit. O să intrăm pe pagina oficială www.faceit.com, o să ne logăm în contul nostru. După ce ne-am logat, dăm aici play, o să mergem la matchmaking, o să dăm 5v5, rankat, sau dacă vreți să vă cumpărați premium, însă eu deocamdată nu vă rostul. Bun, deci vom da 5v5, sunt pe acest play. Aici, dacă sunteți într-un clan sau puteți crea un lobby cu mai mulți prieteni care joacă Faceit, îl creați, sau dacă nu, o să dați pe solo, dăm play. Bun, și acum o să înceapă să ne caute match. După cum vedeți, a și găsit. Bun, a intrat în lobby. Aici o să fie alegerea mapelor. După cum vedeți, eu sunt lider și vom dropa mapele pe care nu vrem să jucăm. Acum oponentul va face același lucru. Acum o să fie ultimul drop, o să dropezi Inferno pentru a juca Mirage. O să creeze serverul. Bun, aici s-a creat serverul, aveți un timp de connect, doar o să dați go to server, o să vă pornească CSGO și o să intre automat în server. De acolo veți juca în continuare, eu o să intru mai târziu. Bun, și cam atât a fost pentru astăzi. Mulțumesc că m-ați urmărit, sper că v-am fost de ajutor și la mai multe meciuri fără godați, să sperăm pe CSGO o zi bună.